Ok. Hello, mai bine ați venit la un prim episod de pe acest canal. Eu sunt Probody. Acesta este contul meu, mă rog, skin-ul meu, dacă pot să zic al meu. Și da, am 11 ani, sunt din Brașov, am decis și eu să mă apuc de gaming, am mai avut un canal Eddie Games, dar din păcate mi s-a șters. Yay! Am puțin lag, puțin mai mult lag. Și acum suntem pe serverul Futurians la Rebel War. Și după cum vedeți, eu sunt la început, mă rog, am mai jucat, am ajuns până la Ghost Lair, dar mă rog. Deja trebuie să ține. Unde ești? Nu mai face bow spam. E unul care face pe aici bow spam. Da. Mai e ăla aici. Mori! Să mai faci cu prietenii pe acest joc. Ară, prietenii mei sunt cam avansați. Azi mai avem să-l batem pe ăla. Dacă ar fi să facem timp cu... Care? Cobară. No. Unde te ascunzi? Știu că ești. Așa să-l batem. Sper că mă aud bine. Zombie! Ce care... Bine! Atât! Dar acum nu mai am multă viață. Upsis! Este. Nu să mă atingă nimeni. Parcă l-am văzut. Uite-l. Au! Serios? It's a falling damage. Da. Ce copii. Hai că l-aștept că știu că vine pe aici. Unde e? Uite-l. Pe serverul ăsta când ai lag sau... Da, când are serverul lag sau ai tu lag, nu-i vezi, dar nici nu ți-a damage. Sau nu îi ia lui damage. El te vede pe tine, tu nu pe el. Sau invers. Scuzați lagul, dar totuși trebuie să-mi iau piscinul. Ce de treabă ești tu, full kill-ul? Nu știu ce, nu se pun punctele. Și mi arată future points și toate torcările. Opa! Bestie! Au! Ducem-ne pe arena 3. Mă rog, aici ne batem cu zombie. E nașpa pe serverul ăsta că zombie au speed. Au! Unde ești? Bine, frate! Mă lași. Ce copii. Îi dăm un boost. Deci am sărit în apă după el. Unde e? Atât! Kill! Monec. Așa, nu mai nec. Să vă arăt o strategie cu zombie.
Este la fundul apei. What the heck? Nu mai aveam... bă, nu, uite-l! Au! Mi-a cam rupt mufița, ce pot zice. Așa ce naibii arată ăstea. Punctele. Hai să ne dăm un ward. Nu merge. Așa. Se vor să sunt și warpuri. Hai să ne prefacem că suntem asasini. Au. Piciorul meu, piciorul. Hai să băgăm în seama asta. De ce am dat-o sprint în spate? E genial, ce pot zice. Absolut genial. Miriz. Incomensurabil. Așa ceva n-ați mai văzut veci. Măcar ne arată acolo. Spectru internet. Doar 65 Uite. Zombie. Hai să spamăm un pic F3. Hai să punem pe barcă. Bine. Lag. Ce să le scriem? L-am scris. Așa că se scrie Așa. Damn! Atât i-am rupt pe băieți. Să ne dăm... Ales game să ne dăm. Tocmai s-a schimbat skin-ul. Hai că l-așteptăm. Nu mă supăr. Hai că facem dacă e timp cu el. Tu ești avansat, fraiere. De el mai avansat. Mă tot când se scrie warp. Aici e un loc bun de campat. De farmat. Dar noaptea. Am
Nu, chest. No, de ce n-am voie? Ne pot? De ce nu se sparge? Bine. Vedeți ce de drag sunt, ce trebuie să arăt. Nu răspund. Mesaj. Bine. Putem face timp cu unul. Ah! Parcă făceam timp! Ce e de treabă asta? Hai să ne dăm un pic. Da, bun. Păi, cam asta a fost tot pe lume pentru acest episod. Eu am fost ProBuddy și